Acesta este un repelent cu energie solară care poate speria mistreții. Puteți instala unul pe terenuri agricole, în grădină sau acasă pentru a preveni hoții. Ușor de instalat, poate fi fixat pe un țăruș sau copac, iar unghiul poate fi ajustat după cum este necesar. Mai multe sunete de alarmă încorporate, inclusiv lătrat de câine, petarde, împușcături, urlet de lupe etc. pot fi redate în buclă. Mistreții, iepurii, păsările etc. nu îndrăznesc să se apropie după ce aud asta. Funcție ultrasonică încorporată, poate detecta și șoareci cu precizie ridicată. Rezistent la apă și la soare, nu este nevoie să încărcați. Ofertă limitată în timp. Faceți click pe butonul de mai jos pentru a cumpăra.